Am promis, am revenit așadar cu foarfecele electrice. Noi lucrăm cu două foarfece. De fapt, eu lucru cu una și soția mea cu una. Nevastă mea, v-am spus, este și operatorul meu care filmează și lucrăm împreună toată livada fără să avem nevoie de altcineva în ajutor. Avem două foarfece, una de la Infaco și una de la Peleng. Nevastă mea, soția mea, lucrează cu cea de la Infaco, da? Asta, o să vă prezint imediat. Iar eu lucrez cu cea de la Peleng. Asta a fost, de fapt, a doua foarfecă electrică a mea și prima dintre cele două. Prima dată am avut o foarfecă electrică chinezească, acum vreo 8 ani, cred că a trecut. Am dat 3200 de lei pe ea, destul de robustă, roșie, așa, cu o baterie pătrată mare acolo și cu un calculator alăturat. Mi s-a părut că am un utilaj deosebit de bun. De unde s-a spart lama, odată partea din fața lamei, o bucată s-a îndepărtat de acolo, am pus altă lamă, că avea rezervă, s-a rupt în două și am terminat foarfeca. Am căutat să mai repar, să fac nu știu ce, după care s-a ars calculatorul și când se repar calculatorul la o depanare Radio TV, mi-a spus că toate piesele sunt neinscripționate, șterse sau neinscripționate și n-ai ce să-i faci. Ăsta e lucru chinezesc. După care am luat eu acum vreo 7 ani, nu știu, 6-7 ani cred că este, am luat Peleng-ul ăsta. Au luat niște băieți prin Iași, au venit parcă cu ea, nu știu dacă era reprezentantă sau nu era, i-am găsit pe ea, au venit băieții foarte de treabă, în cutie sigilată în valiza ei, foarte bună, sunt foarte mulțumit de ea. Are o baterie foarte mare. Este o baterie, spune 250, vedeți, scrie pe ea 250. Pentru că are două ieșiri. Una este pentru foarfecă și una este pentru ferăstrăul electric de la ei. Au un ferăstrău electric foarte frumos, micuț, așa, taie foarte bine, am înțeles, nu l-am folosit niciodată și nu l-am luat doar din cauza că este foarte, foarte scump. Deci este 5.000 de lei acel ferăstrău. Este mai scump decât orice utilaj de tăiat, cel mai scump ferăstrău de tăiat. Nu există altul mai scump ca el. Și am zis că nu este corect. Nu e corect, nu l-am mai luat. A rămas așa și folosesc acumulatorul doar pentru foarfecă. Într-adevăr, m-am interesat, este o singură baterie în interiorul ei, nu are două componente, una pentru foarfecă și una pentru ferăstrău. Și am zis că e ok, dacă e singură baterie, va ține mai mult pentru foarfecă și am fost mulțumit până la urmă. Cu toate că e prea multă baterie pentru foarfeca asta. Nu reușesc să consum curentul într-o zi întreagă, dar o porți la spate. Și e destul de mărișoară și destul de grea. Acum vorbim despre foarfecă. Prima dată când am luat-o, mi s-a părut așa chestia asta, așa cam umflată, așa aici. Da, și într-adevăr, e o leacă mai bombată asta aici, nu știu de ce atât de mult. Probabil că o să vă spun eu de ce. Ca și tăietură, are o tăietură bună, dar era loc și de mai bine. Ce avantaj are ea? Avantajul că nu ai nevoie de chei ca să o desfaci. Deci se desface foarte simplu. Vedeți, apăsăm așa aici, iese această protecție de mână și desfacem de aici niște chestii foarte simple, de șurubează cu mâna, ungi, pui la loc și asta este. Dacă o să aveți posibilitatea să vă cumpărați una, o să învățați pe loc despre ce este vorba, n-are rost să insist acum până nu vă cumpărați. Dacă vă cumpărați una de asta, mă întrebați și vă spun ce nu știți. Sau cum să procedați să nu greșiți. Ca și deschidere. Haideți să o deschid. Apăsăm pe buton, da, care e butonul, cu ieșirea asta -i. Aici apare un bec roșu. S-a deschis, da? Și are două deschideri, vedeți? Deschiderea maximă și deschiderea mică. Degetul rămâne aici. Dacă iau degetul, se mai deschide odată, vedeți? Dacă tai scurt, țin degetul în zona asta aici, nu ies afară cu mâna așa. Dacă ies cu mâna, se face deschiderea dublă, adică deschiderea maximă. Deci când tăiem din scurt, tăiem continuu așa, când avem ceva mare, deschide și tăiem. Deschidem și tăiem, vedeți? Ai două trepte de deschidere. Asta este foarte bine pentru că nu trebuie să folosești alt buton, altceva ca să poți să deschizi
foarfeca la maxim. Este foarte interesant lucrul ăsta, îmi place foarte mult treaba asta. Puterea de tăiere este maximă, deci cât încape aici, gros de 30-35, apeși un pic și s-a dus, taie foarte bine. Ca și putere nu discutăm, ca și durata bateriei nu discutăm. Prețul este undeva la 6.000 de lei. Așa a fost atunci, acum 5-6 ani, nu știu când am luat-o eu, așa este și acum. Așa și la ferăstrăul electric, atât era atunci 5.000 de lei, așa este și acum. Nu știu cum se descurcă lumea asta, cum evoluează pe piață, care e politica lor de ține prețul 5 ani, ori l-au pus prea mare atunci, ori nu mai redus să mai crească acum, nu știu, dar prețul e pe loc. La centură se poate atașa cu ușurință și un ferestrău electric, plus foarfeca care vă spuneam eu, se atașează foarte ușor aici și merge să avem la noi și foarfeca electrică și asta pentru intervenții ușoare. Se pot face setări ca deschiderea să fie treptată, să nu facă la o atingere să ducă până jos, poate să revină, să oprească undeva, vedeți? Nu are protecție pentru degete, adică dacă ai venit cu degetul aici, ea nu se oprește. Asta o face cei de la Infaco. Aici nu avem protecție. Bine că și prețul e diferență mare de preț. Vreau să spun că la Infaco nu știu dacă coboară undeva sub 9.000 de lei. Aici e 6.000, acolo e 9.000 de lei, poate și mai mult. Bun, asta este foarfeca Peleng. Peleng 250. Mai e o variantă Peleng 125, care are bateria mai mică. Deci nu are capacitatea asta în care să poți folosi și ferăstrăul ăla pe care vă spuneam eu că este foarte scump. Mi-aș fi plăcut să am un ferăstrău dintre ăla. Să vedem, poate cei de la firmă să gândesc vreodată să fac un gest, să-l fac și o prezentare. Și trecem acum la foarfeca de la Infaco. Venim acum cu foarfeca de la Infaco. Vedeți, e altă mâncare de pește aici. Avem o baterie mult mai suplă. Mult mai suplă. Și un echipament și celălalt are ham complet de prindere pe spate. Aici hamul l-am scos, l-am dat deoparte, nu prea îl folosim. De ce? Pentru că bateria e foarte mică, îl dăm în jurul nostru, îl punem la brâu, ne-am legat cu centura și asta e problema. Sau dacă bărbații sunt mai voinici așa, pune bateria în buzunar, iar numai foarfeca o pune la centură și lucrează foarte bine. Îmi place foarte mult chestia asta, că e mai ușoară, ca și pornire, ca și utilitate. Mi se pare mai interesant asta. Bine, am spus că și prețul diferă. Tipul de încărcare este cam același și la una și la alta. La modelul ăsta de la Infaco este modelul 315 asta. Vedeți, se vede aici, modelul 315. Acum asta e model mai vechi, a apărut modelul 320 sau poate și încă unul, nu știu, că apar și ca la iPhone. De la 2-3 ani apare alt model. Deci are și ea undeva de 5-6 ani de când este la noi și o folosim. N-am dus-o niciodată la verificat și trebuie să o ducem neapărat pentru că mai trebuie verificat și motorașă, ungere pe acolo, nu merge chiar așa. Este destul de scumpă ca să o lași să o folosești doar cu ungere de asta simplă aici între lame. Ca deosebire de pornire, pornește mult mai complicat decât celălalt. Acolo ai văzut, apăsăm pe un buton, se aprinde becul roșu de la foarfecă și ok, aici trebuie să apăsăm aici, până apare aici, vedeți, elementele astea, deci 3 linii plus semnul ăla acolo, după care ținem apăsat, punem pe mână să recunoască mâna, luăm mâna, facem de 2 ori și s-a deschis. Pentru cei care sunt la început, o să dureze până să învață cu chestia asta, după care se folosește normal. Aici are buton pentru mare-mic, așa e la mare, așa e la mic. Vedeți? Avantajul la această foarfecă este că poți să stabilești modul de mers al lamei, adică să meargă dintr-o singură apăsare dus întors sau să meargă treptat cât apeși. Vedeți, aici apăs un pic, acționez puțin trăgaciul, se duce până jos. Dar pot să-i fac setări cu cât acționez treptat. Deci acționând treptat trăgaciul și lama merge în același ritm. După care și revine înapoi, după trăgaci. Și avem și mai multe posibilități de reglaje, să meargă lama mai mult până aici. Uite, vedeți, dacă pun degetul aici, nu mai merge. Are protecție, vedeți? Deci are protecție. La cealaltă nu avem protecție.
normal aceste farfeci se folosesc cu o mănușă care e prinsă undeva prin mecanismul ăsta la farfecă, ca să fii sigur că faci contact bine. De fapt, ce este? Avem aici o parte electrică care prin noi ajunge în partea asta la altă. Vedeți? Și se închide circuitul, blochează farfica. Dacă iei de aici, s-a deschis circuitul și farfica merge. Închidem circuitul cu degetul ăsta și cu ăsta aici, vezi? Aici, nu mai merge farfica. Dar dacă degetul este uscat sau murdar sau de pământ uscat, de la muncă, de la pământ, de la praf și nu face contact sau farfica este murdară, de pus pe ea elemente de sevă de la pom și nu mai face contact electric aici degetul cu contra lama sau cu lama, așa? Atunci farfica acționează și poate să-ți atace degetul, da? Așa, recunoaște că eu sunt curat pe mâini, farfica cât de cât e curată și atunci își face treaba, protecția, vedeți? Dacă nu este curat, poate să o ia. Uite. Deci trebuie să fie perfect curat degetul și zona curată ca să aibă contact. Asta e un lucru foarte bun. Este o protecție care nu trebuie să te bazezi foarte mult pe ea și să rămâi fără degete. Acumulatorul am spus că este mult mai mic. Asta e un lucru extraordinar. Și altă posibilitate de a intra la tăiat. Mi se pare că are o penetrare mai bună printre ramuri. Mai ușor, nu e atât de mare pe aici. Intră mai ușor, are o altă tăiere, alt zgomot. Și lama, da, lama are calitate mai bună decât cea de la pelen. Ca și cealaltă, aceeași diametru poate să taie, fără nicio diferență, sau aceeași putere, să spun. Din ce am constatat eu, nu știu din cărți ce spun cărțile, din ce am constatat eu. În schimb, calitatea lamei este mai bună. Nu se uzează atât de repede. Acolo la mine deja s-a făcut uzură importantă. Acolo nu mai intru acum să mai desfac, dar s-a făcut deja uzură. Cea de la Infaco are calitatea mult mai bună. Îmi place mai mult farfica asta. Mi-aș fi dorit și eu una. Mai mult de atât, capul această farfică are 3 dimensiuni. Asta e dimensiunea medie. Toată partea asta se schimbă cu un mecanism aici, ca o roată, un segment de roată dințată înăuntru aici. Tot mecanismul se dă jos, se pune altul. Are 3 dimensiuni. Ăsta este medie, pentru ramură de până în 40 sau 45, nu știu exact. Una mai mică, pentru 30 sau 35 sau 25, ceva de genul ăsta. Și mai are încă un cap mai mare, care tai mai mare de 45, la ramuri groase. Deci are lungimea coloanei mai mare, undeva până aici vine și chestia asta, așa. Deci este un avantaj foarte mare, că poți să iei farfica cu toate cele 3 elemente. Și când pui capul mare, poți să treci pe nivadă să tai tot ce e gros, prima dată, după care schimbi capul, vii cu capul din mediu și te duci peste tot. Iar când ai nevoie de tăiat ramuri subțire în verde sau numai pentru la cireș, cum e la cireș, de tai vârfurile de ascultare a ramurilor anuale, da, poți să iei capul cel mai mic. Dacă îți permiți să faci o treabă completă așa, să iei de toate. E o farfică care zic eu așa că e numărul 1, merită banii. Odată ce ai investit în farfica asta, o ai toată viața. Deci e un lucru pe viață, nu să sparge lama și ai aruncat-o. Deci se face service la ea, are memorie, te duci la service cu ea, spune ce vârstă are, ce reparație s-a făcut la ea, câte tăieturi ai făcut cu ea, câte întrețineri, este ca la Audi, așa să spunem, da? Deci e o farfică profesională cap-coadă. Sistemul de ungere, să nu uit să vă spun, este în felul următor. Acest produs care are vaselină, o vaselină specială, practic, formă de spray. Este un spray care vine la pachet cu farfica respectivă, dar se poate achiziționa și separat. Și ce face? Se slăbește acest element de aici, vedeți? Are 4 scobituri acolo. Este o cheie specială pe care eu nu o găsesc acum, probabil că e căzută pe undeva, se slăbește un pic, se bagă vârful acestui produs aici, se apasă odată și vaselina iese pe toate părțile pe aici, semn că s-a făcut o ungere perfectă. Se strânge la loc, are un limitator de strângere, ei are o strângere normală, nu poți să strângi cât vrei până să strâng lamele de nu mai să înțepenesc. Nu, desfaci și strângi cu cheia respectivă, are un dinamometru, să spunem așa, care nu te lasă să strângi cât vrei. Scapă-te și înseamnă că strângerea este
corecte. Deci avem service la noi în țară, cu orice problemă, sunat, vorbit cu reprezentanța România. E un produs care face diferența. Ăsta a fost tutorialul. La revedere și succes pe toată linia!